Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea despre provocare și surpriză pentru luna octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur. Nu uitați să vedeți și etalarea unde voi aveți Venus, ascendentul sau luna pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu provocarea, bineînțeles ca întotdeauna, să vedem care este ea și cum putem o ajuta cu sfaturi. Să vedem cu ce vine, în primul rând, acompaniat această provocare și apoi vom încerca să dăm sfaturi. Wow! Avem două cărți care au sărit ca provocare pentru tine, dragă Taur. Mi-aduc aminte că pentru luna octombrie la voi a ieșit Împărăteasa ca provocare, că trebuie să vă împuterniciți sau să vă găsiți puterea personală. Și aici este un pic cam același lucru. Da? Doar că într-o altă combinație. Magicianul ne vorbește despre putere personală, despre toate elementele pe care le avem în noi, resursele noastre, la care trebuie să fim, hai să spunem așa, dispuși să muncim. Ești provocat să muncești, să-ți cauți în tine toate acele resurse care să te ajute să materializezi ceea ce tu vrei să trăiești sau, mă rog, ceea ce tu vrei să materializezi în această viață. Pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, bineînțeles. Unii vreți să materializați pe parte palpabilă, materială, mă refer, nu știu, să vă construiți o casă sau să vă cumpărați o casă sau să vă faceți o afacere, să strângeți bani. Habar n-am, pentru fiecare provocare diferită, da? Pentru alții dintre voi poate fi din punct de vedere emoțional, pentru alții dintre voi să deveniți mai îndrăzneți, pentru că aici avem toate cele patru elemente, da? Când apare magicianul trebuie să ținem cont de cele patru elemente. Pentru alții dintre voi pe plan emoțional să munceți ca să fiți mai implicați în relația voastră, să veniți cu tot ce aveți în voi disponibil către celălalt pentru a se produce miracolul și a putea avea o relație sănătoasă, da? Deci, ești provocat să-ți cauți în cel mai mic detaliu toate acele resurse interioare de care dispui, pe care cu toții ne-am născut. Eu mereu spun că toți ne-am născut în energia magicianului, da? Toți am venit cu resursele astea, doar că unii dintre noi le-am muncit, alții dintre noi nu ne-am dat seama că trebuie să le muncim și aici la voi este despre asta. Dacă până acum nu ți-ai dat seama că ești un magician, încearcă să cauți profund în tine acele calități pe care le ai, constructive, da? Să construiești, să materializezi și să faci tu singur viața un miracol sau viața un rai pe acest pământ. Da? Despre asta este vorba. Provocarea este una foarte pozitivă. Încercați să o hai să spunem așa, să țineți cont de ea și să vă căutați acele minunate resurse care zac în voi. Hai să vedem cu ce vine acompaniată această provocare și ce sfaturi putem să găsim nebunul. Deci, dragii mei, eremitul și au mai sărit două cărți. Deci a ieșit pământ, mi-a arătat mie, a ieșit pământ, avem eremitul, a ieșit cupă, a ieșit bâtă și a ieșit nebunul care este orice energie. Este energie zero, adică are un potențial să fie oricine și orice. Avem cele patru energii prezente din nou. La voi se insistă foarte mult pe acest aspect. Această provocare vine acompaniată cu ieșirea din zona de confort. Nebunul este curajul care zace în noi. Curajul sau potențialul de a avea curaj să riscăm. Să riscăm ce? Să riscăm să ieșim din zona noastră cunoscută, din viziunea noastră de tunel. Pentru mine personal, eremitul este, ca energie, viziunea noastră de tunel. Da, noi putem să fim persoane adulte, noi putem să fim persoane înțelepte, cu o experiență de viață, dar să rămânem în viziunea de tunel.
Înțelepciunea noastră nu este folosită cu o viziune largă ca a nebunului, da? Este zona asta de confort. Doamne, dacă mie mi-au mers lucrurile bine până acum, da? Așa zice taurul, de exemplu. Nu neapărat doar taurul, toți. Când suntem în această energie a eremitului, cu toții gândim în același fel. Viziunea de tunel. Dacă până acum lucrurile mi-au mers bine, la ce, Doamne iartă-mă, să mă risc, să fac altfel? Ceea ce aici, exact asta ți se cere. Ca să se producă în viața ta schimbări miraculoase, dacă vrei, e nevoie de eforturile tale și de găsirea, da? Eforturile pentru a găsi în tine acele resurse, nu doar astea. Da? Și aici, bineînțeles că intervine ieșirea din zona de confort. Nu putem să facem miracole în viața noastră dacă nu ieșim din zona de confort. Și când mă refer la miracole, hai să nu o luăm pe cărări, să ne ducem în extrema religiei, că nu are nicio legătură. Miracol înseamnă ca eu să trăiesc împlinit din toate punctele de vedere, în felul meu, în care ce înseamnă pentru mine un miracol, o minune, ce înseamnă o minune pentru tine. Să trăiești, nu știu, tu pune-i nume acestui magician ca miracol în viața ta, da? Mai departe, avem pași de cupe și avem rege de bâte. Aici este nevoie de, hai să spunem așa, dacă nebunul vrea, pentru că aici avem sfaturile, să ieși din zona de confort, dacă nebunul vrea să te ducă, să te scoată, din zona ta de confort, din viziunea de tunel, dă-i voie. Pentru că aici e vorba de a experimenta toate laturile vieții, a experimenta toate elementele, da? A nu rămâne doar în pământ sau doar împământat, dacă vrei. Este vorba despre a te deschide din punct de vedere emoțional. Nu are importanță aici dacă e vorba despre... Nu vorbim despre iubire, nu vorbim despre nimic. Tu știi unde ești provocat să-ți folosești resursele, da? Unde trebuie să faci magie în viața ta, după cum am zis mai devreme. Tu știi. Aici trebuie făcut din suflet. În momentul în care eu, fiind prea mult pământ, prea cu viziune tunel, nu mi-asum niciun fel de risc, nu fac conexiuni emoționale, nu sunt, nu știu, da? Pentru că aici avem un paj, pajii nu știu, pajii trebuie să experimenteze ca să știe, ca să crească. Nu știu cum să ofer, nu știu cum să fiu creativ, nu știu cum să fiu creativ, nu știu cum să-mi creez o conexiune emoțională sau să fac din plăcere ceva. Nu știu, pentru că sunt în zona de confort, habar n-am, așa am fost toată viața mea. Am mers pe drumul meu, mi-am văzut de treaba mea, am fost serios și așa mai departe. Nu știu cum să fac lucrurile astea. Sfatul nebunului nu e doar riscă-te. Sfatul nebunului este deschide-te către a experimenta. Așa, nătâng îmi vine să zic, chiar dacă cu frică poate fi, de ce nu, pajii sunt mici, după cum am zis, le e frică. La nebunul e frică. De-aia a ieșit nebunul. Ca să spună, n-are de ce să-ți fie frică să ieși din zona de confort. N-are de ce să-ți fie frică să experimentezi, să te deschizi din punct de vedere emoțional. N-are de ce să-ți fie frică să crezi în să crezi, în primul și primul rând vine să zic să crezi că viața merită trăită. Eu asta simt să transmit în combinația asta. Da? Pentru că prea mult aici, știu și eu, prea mult drum cunoscut, prea mult obscur aici. Uite-te și tu cum arată eremitul ăsta, e izolat, e singur. Nu se iluminează doar așa, din când în când, mai găsește un răspuns. Dar e în totalitate singură, ascetică persoana asta, sau energia, da?
Deci dacă tu te regăsești într-o energie ascetică, de singurătate și de izolare, aici este total invers. Ești provocat să găsești în tine forța în care să-ți pui, să-ți activezi cele 4 elemente ca să poți să crezi așa, că nebunul crede. Nu cercetează, nebunul doar crede, da? Și e ok așa câteodată să avem curajul să credem fără să cercetăm că viața merită trăită. Că e frumoasă, Domne, în ciuda evenimentelor care se întâmplă în viața noastră, de ce să nu începem să vedem lucrurile altfel, să nu le mai vedem doar așa în viziune de tunel. Ești provocat să muncești cu tine, să-ți activezi cele 4 elemente, să-ți activezi toate calitățile care te vor ajuta să trăiești o viață împlinită, îmi vine să zic. Foarte tare, foarte tare. La capătul cărților, ia uite, Domnul Rege de Spade, nu mai fi așa de defensiv. Nu mai crede tu că doar tu ai dreptate. Pentru că aici ai o credință care te limitează. Deci foarte realist așa tu în mintea ta și mai ești foarte căpos. Ia uite, și cumpărat aici. Ai o poziție foarte înfiptă așa în pământ în care zici du-te, Domne, de aici cu teoriile tale. Tu ai teoriile tale deja. Atenție, că sunt de viziune de tunel, da? De-aia ești provocat să ieși de acolo. Cam asta e ceea ce vedem la provocări. Dragi tauri, osul la treabă, la toate zodiile, aproape am zis osul la treabă și voi trebuie să puneți osul la treabă. Hai să vedem surpriza. 5 de spade, ia uite ce interesant, 5 de spade, ce hiene ai pe lângă tine? Sau, de ce nu, poate că surpriza este o ceartă cu un grup de persoane. Atenție la invidie aici. Aici eu simt invidie, nu știu de ce. Hai să vedem cu ce vine surpriza asta. Ia uite iar domnul împărat aici. Ok, a sărit și 8 de monede se repetă. Are legătură cu o figură de autoritate. Unii dintre voi probabil, au căzut foarte multe, nu vreau atâtea, unii dintre voi probabil că surpriza este o ceartă cu o figură de autoritate, fie șef, fie, nu știu, poliție, te ceri cu poliția, habar n-am. Am zis poliția așa, mi-a ieșit, nu... și a ieșit regina de monede și temperanța. Ok, aș spune că are rezolvare problema, nu este ceva complicat, dar nu m-aș duce atât de departe încât să zic poliția. Pentru unii dintre voi poate fi, dacă e vorba despre o figură de autoritate de genul ăsta, poliție sau, nu știu, tata, habar n-am, o figură de autoritate, șeful, este pentru ceva din trecut, ceva care ori nu s-a achitat la timp. Dacă e vorba de poliție, poate o amendă care n-ai plătit-o și acum iară, surpriză, surpriză, îți mai vine un aviz și îți zice, vezi că ți-a crescut, nu știu, ți-au pus penalizare, poate, habar n-am, poate fi. Surpriza nu e plăcută în acest sens, pentru că te înfurie, îmi vine să zic. Va avea loc o ceartă, te enervezi, te duci nu știu, acolo la poliție sau unde trebuie să te duci, că nu știu unde se plătesc amenziile, nici nu știu cum se plătesc amenziile, că n-am avut amenzi, și te enervezi și te în gură cu ea, da? Pentru că ori ai uitat tu să plătești și aici e vorba, stai puțin, stai. Stai așa că tu ești ăla care n-ai achitat la timp și asta e, trebuie să-ți asumi consecințele, da? Deci aici e vorba despre încearcă să te ții în frâu pentru că ești furios. Încearcă să nu acționezi din bătut cu pumnul în masă, Domne, hai ziceți-mi repede ce trebuie să fac, de ce mi-ați făcut asta și așa mai departe. Încearcă să fii coerent, încearcă să fii înțelegător, pentru că aici avem revolta, este pentru că nu
ți-ai adus aminte la timp să plătești, de exemplu, amenda respectivă. Dacă nu e vorba despre o amendă și vorbim aici despre un conflict, surpriza este un conflict în legătură cu această figură de autoritate care poate fi șeful. Avem și muncitorul aici, da? Acest conflict are ceva timp. N-aș spune că au existat neapărat certuri continue între tine sau divergențe continue între tine și șef, ci probabil că ți s-a cerut să faci mai multe eforturi și pe tine te apucă nervii așa în această perioadă pentru că din nou te ațăță, da? Te ațăță, ca în trecut te ațăță, ca și cum ți se cere mai mult decât sau ți se cere să înveți lucruri noi, poate fi și asta. Dacă ți se cere să faci lucruri noi, să faci cursuri în plus, fă-le, pentru că, uite, te ajută să crești din punct de vedere cum se zice, a promovărilor, da? Vei crește la locul de muncă și vei fi mult mai liniștit și va fi mai fluidă viața după ce faci aceste cursuri. Nu o lua ca pe un atac la persoana ta. Încearcă să nu e ca pe un atac. Chiar dacă poate este destul de autoritar figura asta de autoritate, da? Încearcă să nu cauți nod în papură aici cu luna, pentru că e posibil să te uiți în trecut și să zici lasă-mă că mereu ai făcut așa, nu știu de ce simt să zic fraza asta, sau lasă-mă tu în mintea ta să zici, lasă-mă că mereu ai făcut asta așa, nu mai stau eu să mai fac eu cursuri peste cursuri, nu mai stau eu să fiu ăla care învăț pe alții, nu mai fac nimic. Ba da, fă-o, pentru că aici rezultate vor exista. Eu asta simt să-ți transmit. Surpriza pentru tine, în principiu, aș spune că nu este una plăcută. La început, primul mesaj care mi-a venit când am văzut centrul de spade a fost hiene. Ce hiene ai lângă tine sau ce e, nu știu, cum se zice, invidioși ai pe lângă tine. Există un grup de persoane, pot fi colegi de muncă, pot fi oricine altcineva, poate fi, da? Pe care cărora tu trebuie să le pui piciorul în prag. Aici cu împăratul, tu trebuie să fii împăratul ăsta, tu trebuie să fii dominant în fața acestor persoane. Să pui piciorul în prag și cumva să scoți în evidență, îmi vine să zic, toate detaliile și toate ascunzișurile și mișmașurile și mărșăviile acțiunilor acestor persoane, da? Tu cunoști acțiunile acestor persoane, tu cunoști aceste persoane. Aici este de pus în evidență. Pui piciorul în prag, te duci în fața autorității, de ce nu, da? Și spui, povestești în detaliu tot ceea ce aceste persoane bagă zăzanie, nu știu, ceva fac ei aici, care nu e ok. Și aici vei vedea cum, prin intervenția ta, dacă îți impui aici tu autoritatea și spui lasă-mă că nu lasă că vă arăt eu vouă ca și cum ne răzbunăm. Nu. Atâta timp cât eu primesc atacuri la persoana mea, eu nu pot să stau degeaba. Eu trebuie să pun piciorul în prag aici. Da? Aici vedem cum mucles, cum se zice, se așează lucrurile. Se rezolvă conflictul. Ți se dă dreptate. Ok? Despre asta e vorba aici. Dar atitudinea ta trebuie să fie una de ok, stai că nu mai merge cu voi, trebuie să vă pun piciorul în prag. Trebuie să vă disciplinez un pic aici. Da? Un pic de mână dură trebuie aici cu persoanele astea ca să-și vadă nasul, să nu-și mai ia nasul la purtare, am vrut să zic. Da. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva. Foarte tare. Îmi place ce iese la această etalare și la voi și la berbec. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!